Hei, astăzi am să fac un fluffy slime. Aveți nevoie de aracet, de spumă de ras, ceva cu care să amestecați, eu folosesc o pensulă și ceva în care să amestecați. Prima dată turnăm lipiciul, cât vreți voi, nu contează cât. Apoi punem spuma de ras. Eu am pus cam multă, dar nu contează. Și amestecăm foarte bine. Apoi adăugați activatori. Eu am folosit formil pe care l-am diluat în apă și apoi l-am băgat într-o sticluță de parfum. Acest slime s-a activat un pic mai greu pentru că am pus, cred că, prea multă spumă de ras. Eu am mai adăugat niște activatori pentru că încă era lipicios. Și acesta este slime-ul. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like și un subscribe. Pa, pa!